Bună ziua și bine ați revenit la Colegiul Național Vasile Alexandrii, în dialog acum la Forumul Merito de Sud-Est, Ana Maria și Alec Bleche, facilitatori, formatori la forumul nostru, de două ateliere, nu numai de unul, atelier pentru profesori și atelier pentru părinți. Bine ați venit! Vrem să aflăm un pic despre atelierele pe care le-ați susținut astăzi. Bine v-am găsit! Mulțumim în primul rând pentru invitație. Am făcut două ateliere pentru că, din punctul nostru de vedere, educația trebuie să meargă mână în mână, profesor, părinte, școală, familie. Și atunci am încercat să expunem proiectul nostru și către profesori și către părinți. Și ne-a plăcut foarte mult deschiderea pe care atât profesorii cât și părinții au avut-o și interesul pe care l-au manifestat. Proiectul nostru se bazează pe două elemente foarte importante, virtuțile ca puteri interioare pe care le avem cu toții și poveștile, care sunt cel mai bun vehicul de a transmite orice fel de informație. Și noi ne axăm pe educația caracterului. Ne dorim să creăm o revoluție a educației caracterului în țara noastră. Cred că este mare nevoie. Dacă ne uităm așa de sus în jos un pic de la oamenii care ne conduc, oamenii care, pe care îi vedem la televizor, pe care îi auzim la radio, care ne formează opiniile, care ne modelează valorile, cred că e mult de schimbat, e mult de muncă. Și atunci ne dorim să conturăm în copii de la vârstele cele mai fragede virtuți morale, precum răbdare, generozitate, bunătate, perseverență, responsabilitate, respect, lucruri care cam lipsesc din societatea noastră și cred că ar avea un mesaj important a schimba lucrurile despre care pe o cale mai bună. Cum v-a venit ideea acestui proiect? De unde? Da, proiectul a venit din experiența noastră în familie. Am experimentat mai întâi pe noi și am văzut rezultatele în familia noastră, împreună cu fetița noastră. Și atunci am zis, hai să creăm o comunitate de oameni care caută și gândesc la fel. Iar în scurt timp acea comunitate a explodat și am fost așa luați cumva pe sus de amploarea pe care a căpătat-o proiectul. Iar forumul Merito a fost încununarea activității noastre de până acum și nu poate decât să ne încânte acest lucru. Ați avut atelier pentru părinți și ați avut atelier și pentru profesori. Mă interesează cum ducem poveștile și ce facem cu ele în clasă. În viziunea noastră n-ar trebui să fie nicio oră fără o poveste. Este metoda prin care copiii învață. Că sunt copii foarte mici, că sunt tineri, adolescenți, chiar și studenți universitari, adulți, învățând foarte frumos prin poveste. Povestea este undeva împregnată în ADN-ul nostru, pentru că este modul prin care noi ne-am predat mai departe înțelepciunea, cultura, obiceiuri, tradiții, credințe, încă de când nu știam să scriu și să citim. Așa am făcut. Și viziunea mea este aceea cu bunicul care stă înconjurat de nepoți și le spune o poveste despre cum era el în război și ce a trăit acolo și toți copiii sunt așa fixați pe ce spune el și atunci se produce învățarea adevărată pentru că este legată de emoție. Și știi foarte bine că îți aduce aminte cum te-ai simțit mai mult decât ce ți s-a spus. Și am luat elementele astea și le-am adus aici la forumul de la Galați și am încercat în primul rând să inspirăm oameni. Pentru noi, mi se pare, cel mai important pas este să faci conexiunea cu inima omului și apoi cu mintea lui. Să-l atingi acolo unde știi că, într-adevăr, este puterea lui adevărată. Și odată ce am inspirat omul și am atins inima, după aia putem să activăm și creierul, să explicăm cum poate să folosească la clasă uneltele pe care noi le-am predat. Și o las pe Ana să vorbească un pic despre cele 5 strategii pe care noi le avem și care n-am putut să trecem prin toate, dar măcar am punctat câteva lucruri foarte importante. În primul rând este limbajul. Cuvântul este cheia prin care transmite mesajul unul către celălalt și în societatea actuală cuvintele capătă tot mai puțin sens. Sunt din ce în ce mai generale și transmitem mesaje pe care nu le putem controla. Limbajul virtuților este un limbaj un pic specific și atipic.
El ne face să fim atenți, în primul rând, la felul în care ne exprimăm, dar ne face atenți și la recunoașterea virtuților și a comportamentelor pe care le dorim în copii. Atunci când îi spui unui copil, fii respectuos, el nu știe ce înseamnă, la ce ne așteptăm de la el, ce înseamnă să ai respect. Și atunci, folosind limbajul virtuților, punem accent în primul rând pe virtute, te rog să arăți respect, dar și pe comportament. Cum? Păstrând liniștea în sală sau salutând oamenii pe care îi întâlnești. Depinde foarte mult de context. Respectul acesta și, în general, virtuțile se modelează în funcție de context. Mai apoi, copiii au nevoie de un model de autoritate și un model de educație care să fie axat pe pozitiv, pe consecințe din care ei pot învăța, din care ei își pot dezvolta mai departe virtuțile pe care le au în dezvoltare. De asemenea, părinții și profesorii au ceea ce se numește momentele educative sau momentele de observare. Trebuie să fim foarte atenți în jurul nostru, pentru că orice moment poate fi un moment de învățare, atât pentru noi cât și pentru copii. Iar mai departe, și părinții profesorii trebuie să ghideze copilul înspre comportamentul sau ceea ce își doresc ei. Pentru că avem nevoie să fim acolo, lângă ei, să-i observăm, să îi ghidăm. Numai așa putem să ne conectăm autentic cu ei. Ele, bineînțeles, cum duc povestea acasă și cum îi spun povești copilului acasă, ele sunt de înțeles cum spun poveștile copiii și cum integrează în orele de limbă și comunicare sau de om și societate, dar cum introduc eu poveștile și cum pot să le fac utile în lecțiile de știință. Tipul de știință, ca să fiecare lecție, de fapt, vine cu multe momente în care putem strecura aceste virtuți. Simplu fapt că un copil este atent, este un moment de atenție și pe care putem să-l observăm, să-l apreciem la el. În momentul în care copiii se simt apreciați, entuziasmul lor crește, sunt mai atenți, mai cooperanți și devin mai conștienți de virtuțile, de superputerile, așa le place să le numim noi, pe care le au. Când studiem istoria, avem atât de multe personalități care au arătat virtuți de-a lungul timpului și pe care putem să le scoatem în evidență. La fel și la geografie. Putem să studiem o anumită, nu știu, continent, o anumită țară și de aici să extrapolăm despre populație, despre felul în care se dezvoltă și așa mai departe. Dacă vorbim despre povești strict, este foarte ușor, pentru că totul are o poveste. Și problema aia pe care ți-a pus-o la tabă profesorul are o poveste și matematicianul ăla are o poveste și, vorbind de geografie, exploratorii au niște povești extraordinare, în istorie nu mai zic, în limba și literatura română nu mai zic, în fizică, în chimie, sunt niște cercetători extraordinari care au niște povești minunate. Tot ce trebuie să faci este să legi acest fir al poveștii care pe copii îi încântă, îi deschide, îi face curioși, empatizează cu personajele respective și după aia se aduce învățarea. În poveștile mele eu asta am făcut. Am creat un spațiu sigur, frumos, un spațiu de poveste, un spațiu incitant și acolo am introdus învățarea. De exemplu, prima carte pe care am scris-o se numește Erul și Valea Răbdării. Și în această carte, premisa este una clasică. Oamenii trăiesc într-o lume bună, raiul. Așa? Iar acest rai este destrămat în momentul în care soarele nu mai strălucește pe cer, apele s-au învolburat și personajul principal, Eros, trebuie să plece într-o călătorie inițiatică să salveze lumea. Cum face orice personaj celebru. Această călătorie inițiatică este o competiție între el și el. El nu poate să salveze lumea decât dacă învață să aibă răbdare.
Și ajunge în Valea Răbdării, unde toate lucrurile sunt pe toți și acolo trebuie să aibă răbdare ca să poată să învețe și pe lângă asta sunt inserate elemente de alimentație sănătoasă. De exemplu, mănâncă morcov ca să vadă mai bine noaptea, mănâncă nuci ca să gândească mai bine, mănâncă fructe de pădure ca să aibă rezistența organismului mai puternică, spanac ca să fie mai puternic, întâlnește tot felul de personaje. Și copiii citesc cartea sau li se citește cartea, ei trăiesc povestea și inevitabil, inconștient, încep să mănânce spanac, încep să aibă răbdare, pentru că ei se conectează, ei se văd acolo, aliați cu personajul principal. Asta încercăm să facem în toate orele care se desfășoară, ține foarte mult de implicarea profesorilor, ține foarte mult de creativitatea lor, dar până la urmă asta e rolul profesorului, să facă în așa fel încât să transmită învățarea într-un mod plăcut copiilor. Altfel, de ce suntem profesor? Dacă suntem doar informăm. E util și chiar și la clasele de liceu. Da. Și adulților le plac poveștile. Exact. Chiar exact. Și liceenii. Da, doamnă, și un film e o poveste, o melodie e o poveste, da? O sculptură e o poveste, viața unui om este o poveste. Și noi lucrăm și cu adolescenți, am mers și în licee și în gimnaziu și e extraordinar. Dacă stăm acum și facem un cerc cu toți prietenii, nu știu, voluntari de aici, de la forum, sunt sigur că putem să dezvoltăm niște idei și să spunem niște povești extraordinare. E o energie aparte care, care poate să transforme lumea. Cum păstrăm poveștile astea vii în clasă? Cum reușim să le păstrăm vie în noi ca să le aducem permanent în clasă? Cum ne conectăm atât de mult cu poveștile noi ca profesori în așa mod încât să transmitem dragostea asta de povești și de disciplina pe care o predăm în clasă? În primul rând, profesorul trebuie să devină un povestitor. Nu poți să spui o poveste și să conectezi și să acaparezi atenția și emoția, dacă nu ești un povestitor. Și asta se învață. Cine nu are talentul ăsta natural, îl înveți. Când spui o poveste, ai nevoie să te oprești în anumite momente de cotitură în care să cristalizezi niște învățături și să intre pe copii. Dacă tu ai fi în locul acestui persoan, ce-i face? Sau ce crezi că îi lipsește pentru a-și îndeplini misiunea? Sau dacă tu ai putea să-l ajuți, cum l-ai ajutat? Dintr-o dată copilul se vede, poți să faci joc de rol, poți să faci dramatizare. Ei sunt primii care se pun în aceste roluri. Se produce învățătura într-un mod atât de frumos și atât de direct și natural, că prind o dragoste, își doresc ei și cheamă profesor, ne mai spuneți o poveste, ne mai spuneți o poveste. Așa se întâmplă când profesorul învață să fie povestitor. Apoi, practică, multă practică. E nevoie, așa cum dezvolți un mușchi, așa cum îi înveți să adune și să scrie practică, practică, practică și ei se obișnuiesc și odată intrați în lumea asta magică a poveștii în care ei trăiesc o mie de vieți într-o carte, deja lucrurile sunt atât de naturale încât eu nu înțeleg de ce nu este povestea, trebuie să fie de bază în educație, pentru că asta s-a făcut de zeci de mii de ani, să nu zic sute de mii, că nu știm foarte clar, dar e evident. Și aducând poveștile din prima copiilor cât de mici, le insufli și dorința de a citi când sunt mari în felul ăsta, adică de a citi. Noi am testat asta în familia noastră. Ana a făcut o promisiune pe termen lung și de la 2-3 ani a citit Enei în fiecare seară. În fiecare seară. Și încă Ana are 10 ani, ea citește singură, dar în fiecare seară au acest obicei în care Ana îi citește ei, pentru că este o conexiune sufletească. Povestea transcede generații, leagă copiii de părinți, de bunici. Sunt niște conexiuni, nici nu le vedem, nici le dăm seama cât de importante sunt. Naște o discuție semnificativă între părinte și copil, care altfel ar putea să se piardă între miile de lucruri zilnice care trebuie făcute. Grozav poveste, spuneți voi aici. Aș vrea să vă întreb cu ce povești plecați voi sau cu ce poveste plecați voi de la Galați acasă? Da, povestea încrederii, încrederea că există oameni care chiar vor să mai schimbe lucrurile în educație și nu numai în educație, și părinți care sunt implicați și oameni care cred că schimbarea este posibilă plecând de la ei. Întotdeauna pleacă de la noi înșine.
Da, eu chiar vreau să spun o poveste, pentru că eu sunt omul poveștilor și a bancurilor și mereu când avem ateliere sau mergem, mie îmi place să spun povești și spun o poveste care ilustrează foarte bine ce înseamnă să te duci acolo unde este tribul tău, să te duci acolo unde se cântă pe ritmul din inima ta. Și mă bucur foarte mult că ne-am găsit tribul, oamenii din Merito și acest grup de suflete frumoase care au organizat aici, care te includem și pe tine, bineînțeles. Mulțumesc. Sunt tribul nostru și povestea e felul următor. Era un tânăr care avea probleme la școală, nu era acceptat în grupuri și era de multe ori bajocorit, chiar agresat de copii. Și într-o zi tatăl a venit acasă și i-a spus, o să-ți fac un dar extraordinar. Și a fost oare, ce îmi dorești? Și tatăl a scos o cutie, a desfăcut-o și înăuntru era un ceas foarte vechi. Și a spus, uite, acest ceas este în familia noastră de 200 de ani. De astăzi este al tău. Și băiatul a luat ceasul, s-a uitat, era vechi, prăfuit și a spus, tată, ce să fac cu el? Păi poți să-l porți, dacă vrei, sau dacă nu, poți să-l vinzi. Și poți să-ți cumperi ce-ți dorești. Și tânărul a zis, tată, o să râdă toți colegii mei, mine, cum să port vechitura asta? Și de vândut, cine oare o să cumpere așa ceva? Și părintele a zis, haide să-l demonstrezi. Și l-a dus la un ceasornicar. A ajuns la ceasornicar, a spus ceasul, l-a arătat ceasornicarul și a zis, cât credeți că puteți să mă oferiți pe acest ceas? S-a uitat ceasornicarul, l-a desfăcut un pic, piulițele și a zis, domne, e vechi, cred că vreo 5 dolari o să-ți dau. Băiatul, bineînțeles, că dus când descumpări, ți-am spus, tată, că hai să mergem la altă parte, mergem la un amanet. Se duc la un amanet și acolo, la amanet, se uită omul care lucra, se uită, așa, voi, cred că faceți glume cu mine, pe bucata asta de fier nu-ți dau nimic, că n-a ce să dau. E veche, n-are nicio valoare. Băiatul, iarăși, descumpări, deja vrea să ducă acasă, se închide la el în cameră, cum făcea de obicei, când era supărat, se simțea neacceptat și tatăl i-a zis, mai dăm o șansă, hai să mergem la un muzeu. Și s-au dus la un muzeu unde erau specializați în a expune antichități. L-a chemat pe șeful muzeului și când a văzut acel ceas, a zis, e extraordinar. E nemaipomenit, uitați ce lucrătură, este din dinastia, nu știu care și nu știu cum. Nu știu, e neprețuit, dar dacă vreți să-l vindeți, vă dăm $1,000,000 pe el. Băiatul, bineînțeles că a rămas mască, tatăl n-a vândut ceasul și i-a spus, o să fii prețuit acolo unde oamenii văd în tine mai mult decât doar bucăți și frânturi. Ceasornicarul este ca cei oameni care văd bucățele din tine și nu știu cine ești. Cel de la amanet sunt oamenii care văd numai valoarea importantă pentru ei, cât valorezi pentru ei în acel moment. Dar omul care știe să vadă valoarea în tine este cel care vede peste aceste lucruri și vede adevărata ta putere. Caută-ți tribul. Găsește oamenii care pun preț. Uite cum sunt copilași împreună pasionați de tehnologie, cum sunt oamenii ăștia din Merito pasionați de transformarea meseriei de profesor. Când ești acolo unde ești menit să fii, ești valoros și întregul contează mai mult decât fiecare dintre noi. Asta am simțit aici, că suntem în tribul nostru, suntem printre oameni extraordinari și sper să crească energia asta frumoasă și să ajungem la punctul ăla critic în care totul se transformă și aducem înapoi lumea bună. Eu sunt foarte optimistă în legătură cu aspectul acesta. Cred că va fi. Da. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost aici. Forumul Merito de Sud-Est de aici, de la Galați, nu ar fi fost o reușită atât de mare pe cât este acum fără voi și fără atelierele voastre. Mulțumim tuturor celor care ne-au văzut acum. Și promitem că revenim cu alte povești frumoase și cu familia Blenke. Mulțumesc!